v-am găsit! Sunt Valentina Moisei și vă prezint știrile publica.md. Un bărbat de 28 de ani a murit noaptea trecută într-un accident rutier produs pe bulevardul Dacia din capitală, în apropiere de aeroport. Mașina în care se afla tânărul a derapat de pe șosea și s-a răsturnat. Potrivit primelor informații, șoferul ar fi pierdut controlul volanului. El era singur în mașină în momentul producerii accidentului. Deputații liberali vor pedepse pentru civilii care poartă uniformă militară. Ei au înregistrat la Parlament și un proiect de lege în acest sens. Inițiativa prevede modificarea codului contravențional, prin care sunt introduse amenzi de până la 3.000 de lei pentru cei care se vor erija în militari. Potrivit autorilor documentului, scopul modificărilor este eliminarea situațiilor confuze și perceperii eronate în timpul menținerii ordinii publice. Creștinii ortodoxi de stil vechi o sărbătoresc astăzi pe Sfânta Cuvioasă Parascheva, considerată ocrotitoarea Moldovei. Moaștele Sfintei se află în orașul Iași de peste 370 de ani. Potrivit tradiției populare, de Sfânta Parascheva nu se toarce, nu se spală rufe și nu se coace pâine. În această zi, în mai multe localități din Republica Moldova, inclusiv Leova, Strășeni și Ialoveni, se sărbătorește hramul. Peste 3.000 de studenți de la Facultatea de Drept din cadrul Universității de Stat vor învăța într-un bloc renovat începând cu anul viitor. Reconstrucția clădirii, care este un monument istoric, a început acum 2 ani. În prezent, lucrările se apropie de final, iar blocul urmează să fie dat în exploatare în luna decembrie. Surpriză enormă la alegerile prezidențiale din Guatemala. Un actor de comedie, fără experiență politică, a câștigat scrutinul după ce pur și simplu și-a zdrobit adversarul cu rezultatul înregistrat. Jimmy Morales a fost votat de peste 70% dintre alegători, față de cele 27% din voturile exprimate în favoarea celui clasat pe locul 2. Victoria actorului de comedie a venit pe fondul scandalului de corupție în care este implicată puterea. Consumul de mezeluri poate provoca boli oncologice. Avertismentul a fost lansat de Organizația Mondială a Sănătății, care a efectuat un studiu amplu în acest sens. Potrivit cercetării, consumul de bacon, cârnați și șuncă mărește riscul apariției cancerului. Carnea procesată a fost inclusă în primul grup de risc, alături de tutun, asbest și gazele de eșapament emise de motoarele diesel. Dacă ați fost martorul unei situații interesante ce poate deveni o știre, așteptăm imaginile în secțiunea Știrea ta de pe publica.md. Mai multe informații și materiale video găsiți pe publica.md, iar noi ne revedem mâine dimineață!